Moartea căprioarei. Seceta a ucis orice boare de vânt. Soarele s-a topit și a curs pe pământ. A rămas cerul fierbinte și gol. Ciuturile scot din fântână namol. Peste păduri, tot mai des, focuri, focuri, dansează sălbatice, satanice jocuri. Mă iau după tata, la deal, printre târâșuri, și brazii mă zgârâie, răi și uscați. Pornim amândoi vânătoare de capre, vânătoarea foamitei în munții Carpați. Setea mă năruie, fierbe pe piatră, firul de apă prelins din cișmea, tâmpla apasă pe umăr, pășesc ca pe o altă planetă, imensă, străină și grea. Așteptăm într-un loc, unde încă mai sună, din strunele undelor line, izvoarele. Când va scăpăta soarele, când va licări luna, aici vor veni în șirac să se adape una câte una căprioarele. Spun tati, că mi-e sete și-mi face semn să tac. Amețitoare apă, ce limpede te clatini! Mă simt legat prin sete de vietatea care va muri, la ceas oprit de lege și de datini. Cu foșnet veștejit răsuflă valea, ce îngrozitoare înserarea plutește în univers. Pe zare curge sânge și pe pieptul miroșu, de parcă mâinele pline de sânge pe piept mi le-am șters. Ca pe un altar ard ferici cu flăcări vineții și stelele uimite clipiră printre ele. Vai, cum aș vrea să nu mai vii, să nu mai vii, frumoasă jertfă a pădurii mele. Ea s-arată săltând și se opri, privind în jur cu un fel de teamă și nările-i subțiri înfioară apa cu cercuri lunecoase de aramă. Siclea în ochii umezi ceva nelămurit. Știam că va muri și că o să doară. Mi se părea că retrăiesc un mit cu fata prefăcut în căprioară. De sus, lumina palidă lunară cernea pe blana-i caldă flori stinse de cireș. Vai, cum doream ca pentru întâia oară bătaia puștii tate să dea greș. Dar văile vuiră, căzută în genunchi, își ridicase capul, îl clătină spre stele, îl prăvăli apoi, strânind pe apă, fugare, roiuri negre de mărgele. O pasăre albastră zvâncise dintre ramuri și viața căprioarei spre zările târzii. Zburase lin, ca țipăt, ca păsările toamnă, când lasă cuiburi, sure și pustii. Împleticit m-am dus și am închis ochii, un broș trist străjuit de coarne, și am tresărit, tăcut și alb, când tata mi-a șurirat cu bucurie: avem carne. Spun tatii că mi-e sete și-mi face semn să beau amețitoare apă ce-ntunicat de clatini. Mă simt legat prin sete de vietatea care a murit, la ceas oprit de lege și de datini. Dar legea ni deșartă și străină, când viața în noi cu greu se mai anină, iar datina și mila sunt deșerte, când sora mea flămândă, bolnavă și pe moarte, pionară pușca tatei scoate fum. Vai, fără vânt aleargă frunzarelor duium, înalță tata foc înfricoșat. Vai, cât de mult pădurea s-a schimbat, din ierburi prind în mâini fără să știu un clopoțel cu clinchet argintiu. De pe frigare tata scoate în unghii inima căprioare și rărunghii. Ce-i inima? Mi-i foame, vreau să trăiesc și aș vrea. Tu iartă-mă, fecioară, tu căprioara mea, mi-i somn ce înalt-i focul și codrul ce-al adânc plâng. Ce gândește tata? Mănânc și plâng, mănânc.